Natura lângă noi se cheamă traseul nostru și a pornit de la un lucru simplu, a pornit de la bun simț turistic până la urmă. Ne-am gândit la toți oamenii care nu pot avea acces ușor la natura din jurul nostru. Pentru noi poate că e ceva firesc, dar sunt anumite persoane și aici ne referim în special la persoanele cu dizabilități pentru care natura este extrem de greu accesibilă, cu atât mai mult dacă ne referim la Parcul Național Retezat, al cărui relief face din vizitarea lui o provocare. Pentru conceptul de interpretare am ținut cont de mai multe lucruri, dar ce ne-am dorit foarte tare a fost ca infrastructura pe care noi o dezvoltăm acolo să fie una senzorială. Și au fost foarte importante pentru noi percepțiile pe care parcurgerea traseului le oferă vizitatorilor. Ne-am gândit că e important pentru ei să atingă structuri vegetale, frunze, sol, conuri de conifere și așa mai departe, să poată să atingă mulaje ale membrelor animalelor, atât de la nivelul scaunului cu rotile, dar și stând în picioare, să asculte zgomotele naturii și pentru asta avem înregistrări ale trilurilor de păsări și tot felul de aplicații dezvoltate de noi sau de partenerii noștri. Cea pe care o folosim acolo este una dezvoltată de cei de la Geoparcul Internațional UNESCO, se cheamă Harta Sunetelor din țara Hațegului. Totodată, prin prezența stațiilor de diferite tipuri de vegetație, fructe și așa mai departe, avem instalații sezoniere prin care, da, natura poate fi gustată. De exemplu, dacă ai niște afine coapte într-un afinar, tu, persoană care parcurgi traseul ăsta, te poți bucura de gustul naturii. Foarte, foarte frumos. Într-adevăr. Și legat de mulaje, ce tipuri de mulaje sunt pe parcursul traseului? Sunt mulaje cu urme de animale care trăiesc în zona montană. Ele sunt puse pe altitudini și de la pisică sălbatică până la capră neagră avem cam toate mulajele animalelor importante care trăiesc la munte, pentru că da, suntem într-o zonă de munte și asta trebuie să conștientizeze oamenii. Cu asta trebuie să intre în contact cu viața plantelor și animalelor de la munte. În regulă, foarte, foarte frumos. Ce înseamnă turismul accesibil pentru persoanele cu dizabilități din punctul vostru de vedere? Ce ar trebui să facă poate mai multe asociații sau mai multe companii din România pentru persoanele cu dizabilități? Nu știu dacă sunt în măsură să le dau celorlalți sfaturi despre ce ar trebui sau cum ar trebui să facă. Cred că e de bun simț ca toată lumea să se simtă inclusă, să simtă că face parte din comunitatea în mijlocul căreia trăiește. Să aibă acces, așa cum spuneam, la natură, la ceva atât de firesc pentru noi. Cred că la asta trebuie să ne gândim, să fim ușor mai atenți cu toții la oamenii ăștia speciali și cred că nu e greu să le creăm infrastructura de care ei au nevoie. Sunt lucruri simple de care toată lumea trebuie să se bucure. De la urcatul pe un trotuar, accesul la o instituție publică, un loc de parcare într-un loc potrivit pentru ei, care se deplasează mai greu, poate că, sau nu știu, uite, un traseu din ăsta care nu presupune până la urmă mare lucru, nici măcar financiar, e până la urmă o chestie de voință și de atenție. Mulțumim, Anca! Mulțumesc și eu!